să lume, deci azi o să vă arăt un episod nou. Deci să-mi spuneți dacă vreți să fie la Shadow Fight 2. O să fie la maxim să strângem și noi 30 de like-uri la așa și maxim 15 abonați, nu știu. Clash Royale joc. Nu, n-am hack. Clash of Clans joc. Deci am level 80 ceva. Da? Deci dacă e ceva așa. Joc și Monster, dacă jucați. Ok, deci hai să nu mai vorbim și hai să facem Minecraft. Ok. O să vă las link-ul dacă o scrieți în comentarii așa și la următorul meu episod de Minecraft o să vă las link-ul în descriere la această versiune. Cum puteți vedea, este 0.14 doar. Deci că acum hai să creăm o... să încep tot serverele. N-am intrat pe unul. Ok. Canalul meu, cred că, nu știu, canalul meu cum să se numească. The Gamer, nu știu, Minecraft Gamer. Nu, Gamer oficial. Deci cred că o să mă cheme Gamer oficial. Nu mi-am făcut încă cont pentru că o să filmez și vreau să văd cum a ieșit și așa. Asta e filmul meu. Ok, deci unde sunt? Nu știu ce vreau să fac aici. Deci o să-mi știu toate astea. Mă cheamă Santa Christmas. Delete. Map. Scuzați-mă pentru toate astea. Uitați cum e să vă arăt deci. E la fel ca Minecraft 0.14, doar care ceva dacă e Windows 10. O să vă arăt eu. Deci să zicem că lumea normală, dacă dați aici, uitați cum apare. Ok. E la fel ca pe calculator. Să se în loc. Aici am la chest, că trebuie șarip. Ok, hai să creăm mai repede. The Gamer. Așa e survival. Ok, nu? Ok, dacă eu o să fac și vlog, nu știu. Dar vlogul cred că în vară, ca și școală. Dar cred că în vară o să fac vlogul. Dacă îi dă acum provocări, poate unele, dacă o să am timp, poate le fac, nu știu. Bă, da, dacă vreți să vorbim pe Skype, o să vă las cum mă cheamă. Dacă vreți să mă căutați. Nu ziceți care vrea, trimiteți comentarii și eu să vă răspund. Hai să încarcă lumea nouă și pam, suntem pe survival. Survival, adică. Ce să fac? Da, 1.
încă trebuie să-l patiți. Iată, hai că mi s-a făcut cele 20. Acum hai la crafting. Îmi dăm ploiezi și facem așa. Un topor. Un pickaxe, cred. Da, ce o să avem? Gata, avem făcut. Stai să luăm crafting. Hai să luăm crafting. Mai repede să ne dăm la ceva. Să avem să ne facem o chiar foarte mic. Maxim tot. Dacă nu știți, poate unii nu știu, dacă vrei să iei frunzele de la copaci, să ia cu farfec capaci. Am avut iată care puteam să ai hei cum ți-ai luat aia, frunzele. Bine, tot cu farfeca. Dacă știți că ați dus la materialele un dragon, deci eu un acela a făcut un dragon. Dacă creativ. Dacă e pe viitor, când o să ne strângem obsidian, poate ne face și un dragon. Hai să ne găsim undeva unde să facem o casă. Prima oară hai să minăm că... Mă, cât de ne ia. Hai să sargă. Îmi trebuie o blou. Gata, nu facem o casă. Nu facem o casă specifică. Nici primul nu o să fie lung. Să zic.
Și cam asta cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!